Pentru mine Joy FM înseamnă un proiect devenit realitate după ani de vise, nopți nedormite, multă muncă, un proiect în care vreau să ne bucurăm de muzica bună pe care o avem, de viața pe care am primit-o în dar și în care să construim împreună o comunitate în care să simțim puterea bucuriei. Pentru mine, Joy FM înseamnă o oportunitate extraordinară de a duce oamenii împreună și a forma o comunitate specială. O comunitate care se bucură de muzică, de viață, de acele lucruri care se întâmplă în jurul nostru și sunt bune, ne pot motiva, ne pot ajuta. Mă bucur să pot să țin compania ascultătorilor mei după amiaza cu Andrei, de la 14 la 17 și să știu că pot fi o companie plăcută pentru cei care aleg să fie alături de noi în acel interval. Atunci când am fost invitată să vin să lucrez în echipa Joy FM, pentru mine a fost o provocare de a schimba tot în viața mea. Și am luat această decizie atunci și nu regret că am făcut-o nici măcar acum după aproape un an de zile. Pentru că am descoperit o echipă de oameni talentați, frumoși, deștepți, care vor să schimbe ceva, viețile ascultătorilor. Și îmi doresc ca acest lucru să se întâmple în fiecare zi, sper că acest lucru se întâmplă în fiecare zi, pentru că la Joy FM promovăm bucuria de a trăi, pofta de viață, optimismul, energia, avem muzică bună și chiar ne dorim ca fiecare ascultător care mută radioul pe 93,4 FM sau intră online să își deschidă sufletul în fața noastră, pentru că vrem să vedem partea frumoasă a vieții noastre, pentru că ea există, trebuie doar să o vedem. Așa cum nouă realizatorilor de emisiuni ne place să spunem că Joy FM răspândește puterea bucuriei, la fel Joy FM a adus foarte multă bucurie în viața mea, m-a motivat să văd lucrurile frumoase din jurul meu, să mă concentrez pe acele lucruri care într-adevăr contează și ne aduc bucurie. Acum, când împlimim un an de zile, îmi doresc ca această bucurie pe care Joy FM a adus-o în viața mea să pot să o transmit și eu tuturor ascultătorilor. Joy FM înseamnă pentru mine o a doua familie, bucurie și muzică bună. Pentru mine, Joy FM înseamnă provocarea de zi cu zi de a aduce bucurie în viețile cât mai multor oameni. Pentru foarte mulți dintre noi, Joy FM a fost ca și un vis împlinit. Mulți ne-am dorit de foarte mult timp, poate chiar de ani întregi, să avem un post de radio altfel. Un post de radio care nu doar oferă muzică bună, emisiuni bune, multă informație, ci un post de radio care promovează altfel de valori, cum ar fi viața, comunitatea, bucuria, adevărul. Și Joy FM face exact asta. Plus, trebuie să știi despre Joy FM că atunci când acest proiect a fost creat, când s-au pus bazele acestui concept, noi ne-am gândit la tine. Joy FM nu este un oarecare post de radio, ci este postul tău. Noi facem asta pentru tine și atunci când asculți Joy FM, nu asculți încă doar muzică bună și emisiuni bune, ci atunci când ești pe 93,4 FM, ești între prieteni. Petreci un timp cu prietenii tăi, așa că asta să ții minte, Joy FM este postul tău. Joy FM este frecvența cu care inima mea rezonează. Mă regăsesc în optimismul și în voia bună a echipei Joy, iar stilul meu ușor ironic este în concordanță cu simțul umorului de bună calitate pe care îl promovăm de aici. Salut! Mă număr și eu printre bucuroșii care fac parte din echipa Joy FM. De ce? Pentru că sunt vesel, optimist și plin de bună dispoziție, iar Joy FM mi se potrivește de minune. Mai adaug acolo că e un post de radio pentru noi, cei tineri care știm ce vrem de la viață. Te aștept și pe tine pe 93,4 FM să-ți iei în fiecare zi porția de bucurie. Pentru mine Joy FM este o oportunitate de a mă apropia de arădeni, de a le împărtăși bucuria pe care o simt în fiecare zi aici și chiar doresc ca Joy FM să fie o bucurie pentru voi și un prieten în fiecare zi. Pentru mine, Joy FM este cadrul propice în care investesc cu plăcere cunoștințele și abilitățile tehnice. Este locul unde lucrez cu pasiune pentru Dumnezeu și comunitatea din care fac parte. Este o ocazie deosebită de a face diferența în orașul nostru.